Salutare, numesc Cristi și astăzi revin cu un mic anunț și primul episod din noua serie de Minecraft. Știu că abia crea cu Cristi Land, dar am pierdut mapa. Minecraft, să vedem 5 sau ce să fie Minecraft. Cu o prăjitură. Minecraft cu prăjitură. Spuneți tu prăjitura. Prăjitura. Foarte bun chest. Create the world. Și sper să fie o lume cât mai bună. Așa. Ia să vedem ce am nimerit de... Fuck me. Bam de ani. Hai că primit ceva chestii bune. Să vedem ce pe aici. Așa. Groapă. Am întâi să găsesc un loc unde să mă apuc. Acasă, să știu. Avem o câmpie. Bine. Vreau să fac pe câmpie. Deoarece se apropie, cum zic, e primăvară deja. Și promit că este. Și promit că această serie o să continui. Jur. Nu las de alte serii. O să vin cu idei noi. Știu că cu mai toate seriile mele de Minecraft sunt da fail. Asta-i. Da. Acum vă întâmpla câteva episoade am putea. Uitați. Așa. Bine. Iau și asta. Deci lag. N-am. Așa. Păi am luat și cărbunele. Să mă apuc să strâng ceva lemn. Întâi să omor găinile. Kill the găină. Așa. Așa. Să omor găinile. Așa. Să am ceva mâncare pentru început. Apple. Chiar o trăincoa. Așa. Bine. Haideți să mă apuc să tai ceva lemn. Pentru început vreau să fac casa în primul episod. Sper să nu reușească ceva. Nu știu eu cu Faithful pe această serie. Așa. 11. Hai să mă gândesc cum ar vrea să fie casa. Yango, pizza asta. Cred că aș putea să fac aici. Da. Ia hai să fac eu ceva toate. Așa. Ceva de genul ăsta. Și click. Bine. Să luminez noua mea casă. Bine. Pe aici. O să fac tot asta că am găsit cărbune din prima. Și aici o să-mi stabilesc așa. O să vin așa. Aici o să fie un fel de subsol. Cum ar veni? Bine, dar hai să asum mai întâi. Până nu se face seară. Așa. Așa, o să ies pe aici. Să copui și pe aici atunci. Nu. Sparge. Să vină așa. Așa. Bine. O să mai încăpesc eu. Să fac așa ușa. Așa. Give me my wood. Mersi. Așa. O să pun aici. Dăm ce mai rămas. Așa. E bine.
Ce să mă duc să mai iau ceva lemn, fiindcă o să am nevoie. Să văd că... oricum. Am zis că acum n-are rost din primul episod să mă apuc să fac o casă. Mai bine să sunt ceva resurse, nu? O să ies. Și apoi o să fac peste ea. O să mă gândesc cum să fac. Așa. Da, aici chiar promit că o să mă țin de asta. Minecraft cu o prăjitură. Parcă așa nume, nu? Îi pun eu nume. Chestii de Minecraft de primăvară. Da, de primăvară. Ia, nu o să fie lung, nu o să fie foarte lung episodul. În jur de. Zic sincer. Stai să am un iau acá. Uite, bine că am pus de... Așa. Cât lemn? Am luat 14. Ajunge. Bine. Acum, stai să știu cum erau gaură pe aici. Uite aici. Pun toți pe aici. Așa. Bine. Să vedem. Să iau și cărbunele ăsta. Deci ce? Nimic. Așa. Și o să mă apuc și o să modelez. Dacă o să modelăm. Nu mai stau acest cărbune. Să-mi pun la prăjit. Ce am strâns de mâncare. Poate din asta. Să iau și ceva din asta. Așa. Și sper să vă placă noua Minecraft de primăvară. Bine că ne da și mâncare. Așa. 5 pâini. Super bun. Deci am zis că se va fi de primăvară, o să fac în... aici. O fermă. Nu trebuie, nu cum am făcut în Cristiland. Ajunge. O să iau și dincolo ăla. Da, mai întâi să fac... Auci, frumos. Așa. Give me funnel. Stai, nu. Așa, să iau și ăsta. Hai. Așa. Și le pun aici. Funnelul aici. Crafting table-ul aici. Bine. Acum îmi spune 1. Pun asta. Așa. Stai, aici să iau asta. Și hai să mă apuc să modelez pe aici. Deci să fac puțin mai mare. Așa. Și pe bune. Oricum. Am văzut că începe să avem vizualizăm mai multe. Ceea ce mă încântă. Sincer. Să-mi bei ceva lemn așa. M-a arătat să vină cam așa. Pun așa un strat cu lemn. Arăta mult mai bine. Da. Așa. Da, mult. Deci mult mai bine arăta. Cu un strat de lemn. Ia, da, chiar mult mai bine. Nu zic că mult mai bine arăta. Sincer. Bă, nu, nu stratul ăsta. Pune aici una. Stai, dă toporul. Așa. Hai să spun așa în interior. Așa. Bine? Așa. Da, chiar o să arate mult mai bine așa. Bine? Hop. Și nu o să mă grăbesc să fac tot așa, la harcea-parcea. Bine. Bine, hai să mai lărgești pe aici. O să vină cu un constrat și... What the hell? Ok. Să lărgesc așa. Ok.
E seara afară. Mă să mai ceva lemn. Seara noi. Păi atunci să fac. Mai am ceva. Veți uite aici. 2. Așa. Să o să iluminez în jurul casei. Și și ea atât de genială. Așa. Cam așa, să fie lumina. Ok. Să mă duc să mai iau ceva lemn. Gata. Avem sugarcane. O să plantez și pe ăla. Să mai iau ceva lemn de aici. Așa. Trecem cu sugarcane-urile. Aici. Începem încetul cu încetul. Și probabil că o să mai grăbesc de data asta. Seria. Tot cum trebuie, încet cu încet. Nu am un episod, vedeți și mă din casă, într-un alt episod, casa făcută. Da. Promit. Așa. Hop. Bine. Da, F3. Dacă vreți, dacă place cineva Sidu. Ok. Înțeleg, uneori mai am vrei drop-uri în astea urâte. Să face noapte. Eu pun ceva torțe. Ce nu sabie. Păi, ar trebui să mă duc. S-au trecut vreo 10 minute, fiindcă minute știu, ziua are 10 minute. Aici o să fie o zonă populată de găini. Trebuie să văd unde era casa. Uite acolo. Așa. Bine. Așa. Ce să mai fac? 2. Așa. Încă 2. Mersi. Bine. Să continui cu asta. Așa. Bine. What the fuck, m-am mis singur. Și m-am speriat. Mă mișcam singur. What the hell? Minecraft. Seriously? Asta nu trebuie. Așa. Așa. Așa, pe aici să mai luăm puțin. Dar cum spuneam, sau mai multă grijă de seria asta. Vă pun o torță aici. Să iau și ăsta. Da. Nu joc Minecraft, am frizurile astea. Stai să pun niciuna. Așa. Ok. Deci și ăsta. Așa, și să mai dai încă un. Ca să am și loc. Așa. Da. Sper să mă auziți bine. Și parcă prea tare dat. Bine. Așa. Așa. Bine. Și acum să mă apuc. Așa. Acum să vin așa cu câte un rând. Și cu torțele apoi o să le pun. Nu trebuie. Așa, sau pe aici.
O să fie ceva de muncă. Dar asta e. Trebuie să mai ajungă. Am ceva. Așa. Așa, hai să mai pun și pe aici. Și și ăsta. Frizura folosite. Pe aici, așa. Pun tot înapoi. Mersi. Ce mănâncă nasul. Da, mănâncă rău. Ups. Trincoa. Să vedem ce mai... Cât o să mai ajungă. Așa. Hop, hop. Așa și pe aici. Chiar acum cu colul ăsta care l-am găsit, am dat lovitura din prima. Așa. Ok. Acum să pun până mai trebuie lemn. Așa. Hop, hop. Și iau și de aici. Așa. Bine. Aici. Să pun. Așa. Nu. Asta trebuie să vină aici. Și colul ăsta. Mersi. Așa. Bine. Așa. Să fac așa, să vină intrarea în mină. Ok. Da, și gata cu lemnul. Vedem s-a făcut zi. Încă e noapte. Baga noapte. Păi să mai examinăm puțin. Și colul care a mai rămas. Acum găsesc foarte mult. Da, 19. Bine. Așa. Da, știu că am zis că o să fie atât de lung episodul. Mă ține cuvânt, știți. Mai bine puțin și închid episodul. Dacă mi-ai găsit, da, știi ceva? Mai bine închei aici episodul. Până la viitoare, i-am fost Grizzly. Bye bye.